Și probabil unele persoane se întreabă cum arată o familie Buckfast în această perioadă. Eu zic că arată destul de bine. Deja am început să facă toate crescuturile acestea. Le dau tratament puțin mai în spate. Turta deja am mâncat-o. Și acum le dau o turtă proteică. Și asta este turta care le-o dau. Bineînțeles, am făcut-o după cum se vede. Și cam așa arată. Nu știu, după cum se vede, are albină. Aici este diafragma. Cam toate sunt pline cu albine. Și să vedem cum arată și carpatina românească la ora actuală. Tot este 20 februarie. După cum se vede, și aici am crescut. Aici mi-a făcut crescături. Și are o formă. Albină este și asta. Albina bună și aia albină bună și asta. Important este că sunt cutie la mine.